Bună ziua și bine ați venit! În acest videoclip o să vă prezint un circuit electric cu un întrerupător dublu cap-scară și un întrerupător cap-scară. În acest videoclip vă prezint circuitul, da? Este un videoclip de prezentare. Nu am fixat întrerupătoarele în doze. Din cauza aceasta nu am tras nici împământarea la corpurile de iluminat, deci vă spun de la început, este un videoclip de prezentare. Unde am putea să folosim un astfel de circuit? Păi l-am putea folosi la o casă, să punem un dublu cap-scară la intrare, da? În casă, după ce am intrat, să aprindem becul în hol, dacă există un hol, și să putem controla un bec care este afară, un corp de iluminat care este afară, în fața ușii, în fața casei. Deci, de la o clapetă controlăm becul de afară, da? De la cealaltă clapetă aprindem în holul casei, dacă există un hol, și din capătul holului putem să stingem becul respectiv. Eu prezint acest circuit, poate că ajută pe cineva, da? Fie la bloc se poate monta întrerupătorul cap-scară, în capătul holului, dacă există un hol, să se stingă becul respectiv și să aprindem becul în sufragerie sau în living. Dar, așa cum am spus, este un videoclip de prezentare, vă prezint acest circuit, poate că ajută pe cineva. O să aprind primul bec, deci această clapetă, da? De la clapeta aceasta, prima clapetă de la dublu cap-scară, pot să controlez să aprind becul acesta, becul 1, îl numesc. De la aceasta pot să aprind becul 2, da? Și de la cap-scară pot să sting becul acesta. Da? Deci aprind, sting. Da? Deci, după cum vedeți, funcționează foarte bine. Da? O să pun pauză, o să întorc întrerupătoarele să vă arăt cum am făcut legăturile. Am revenit. Din nou o să fac o probă. Acesta este întrerupătorul dublu cap-scară, acesta este cap-scară. Aprind becul acesta, de la dublu cap-scară pot să-l sting, da? Și de la clapeta aceasta pot să controlez de la dublu cap-scară numai becul acesta de 6W, pe care scrie 6W. De aici pot să aprind și să sting, dar v-am arătat cum funcționează. O să întrerup alimentarea, da? Pun pauză, îmi iau telefonul din suport și revin. Am revenit din nou. Acesta, cum spuneam, este întrerupătorul dublu cap-scară, acesta este cap-scară. Dublu cap-scară este numerotat cu L1, 1 și 2, da? Pentru o clapetă, și în partea aceasta este numerotat cu L2, 2 și 1 pentru cealaltă clapetă. Da? Am intrat cu faza, da? Vine faza pe cele două fire de conductor și intră pentru clapeta aceasta din dreapta, da? Cum stau eu, intră în L1 faza, din 1 și din 2 iese faza pe cele două fire și vine la cap-scară în portul 4, acesta, 4 și 3. Și acum, de la dublu cap-scară, din portul 1, de la dublu cap-scară din portul 1 la cap-scară în portul 3. Da? De la dublu cap-scară din portul 2 la cap-scară în portul 4. Iese faza din portul numărul 1, merge la corpul de iluminat. Nulul vine, da? Nulul vine la primul corp de iluminat, punte la al doilea corp de iluminat. Pe urmă, așa cum am spus, vine faza, intră în portul
L1 iese din L2 și merge la corpul de iluminat, la al doilea corp de iluminat. Și funcționează perfect. Așa cum am spus și mă repet, este un videoclip de prezentare, v-am prezentat circuitul, nu am montat întrebătoarele în doze, da? Ca să pot să simulez circuitul 100% așa cum se face, să trag împământarea, da? La fiecare corp de iluminat și să o las aici, chiar dacă nu are un port destinat pentru împământare. Uite, dulia aceasta are, da? Dar, așa cum am spus, este un videoclip de prezentare, așa că v-am prezentat acest circuit electric cu un întrepător dublu cap-scară și un întrepător cap-scară. Poate ajută pe cineva să-l folosească, așa cum am spus, la bloc să se monteze un cap-scară la intrare și dublu cap-scară în capătul holului, de unde se poate stinge becul de pe hol, da? Și să se aprindă în living. Și la casă, de asemenea, așa cum spuneam, nu mă mai lungesc. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc numai bine, la revedere!